aici să mă vede găinii. Aici, așa. Bă, așa vin, ține găinii. Ce fac acolo? Dacă nu mă duc acolo și în centru atent. Ce arde, du-te. Uite, de aici spunea căldura, vezi? Aha. Arsa pe hal, asta. Ce faci, mă? Filmează-mă foc. Cum? Vin de la ceva în papuci. Dar dă-i mai aproape, n-are zoom? Cum să n-aveau? Mai e ceva ca de la televiziune. Bă, dar și repede se extinde cum aia, mă. Și pompierii e pe stat. Bă, a pus ceva de lemn, știi? Și ăsta ce să zic, hai că cred financiară, ne băgăm un foc, scoatem pe asigurare tot. Da, tati. Da, hai să ținem. Hai să ținem. Dar ce a fost aici? O hală, se pare că a fost goală. Și-a luat așa repede foc? Nu așa repede, că ceva lucrări au fost în zonă, din câte am văzut și este există. A, uite mă, că ține pompierii săracă, dar cu margine aici, înăuntru. Dar înăuntru aici n-are combustibil, că e jale. Hai că te filmă, da, că te la mine. Interesant, că se pompieră unde stau ăștia aproape. Nu-i mișto, că și-a gratarul cu eu, prin tăricul aia. Nu ai voi. Dar se ia așa repede foc? Arde? Am văzut că arde de mod, da? A să vede tocmai după la UPC de acolo să vede că arde.